Salutare, bine v-am regăsit la un nou episod de Among Us. În continuare o să mai fac videoclipuri cu Among Us pentru că mie îmi place. Și dacă vă place și vouă o să dați like, că și după asta îmi dau seama dacă o să vă placă. Eu doresc să fac o serie cu acest joc, deoarece mi se pare destul de interesant. De data aceasta o să ne jucăm Hide and Seek. Sper să reușesc să-mi fac toate task-urile până să vină zona roșie. De obicei când pică ăsta aici, eu stau lângă el până când se întâmplă asta. Mă rog să fac. Și în modul ăsta văd dacă vine. Da? Pot să fac task. Plecat. Ce mai bine. Ce bine că a trecut pe mine. Nu. Ah!